Da, ca să știu. Mă dați la televizor. Pe un mal de Dunăre, la o apă tulbure, coborâră spre Galați Ciucă și a lui Fărtați. O luară încetișor spre Țiglina la picior. Cartier siderurgist, ieri mai vesel, azi mai trist. Timp de criză, grea remiză. Și început să se gândească traiul cum să-l îndulcească. Se oprea și întreba cu ce-ar putea ajuta. Multe lucruri observă, cereri grele adună, nu știa ce să gândească, pe toate să le isprăvească. Și întâlni pe cetățeanul Nea Ion Gălățeanu, care-i tot povestea că-i cam trece viața sa și că nevoile sunt multe, dar să stea să-l asculte. Să știți că mi-e frică de singurătate. De singurătate. E singurătatea, ba, e penibilă singurătatea. Ciucă știe ce vrei. या गर्दिश में हूँ आसमान का तारा हूँ. ओ नन्हे से फरिश्ते तेरे कारण बन रे जोगन अब हो न है जो भी हो. यादों की बारात निकली है आज दिल के द्वारे, दिल के द्वारे. La lere, frumoasele mele, la lere. Când îmi ții calea în grădină, noaptea când e luna în nori. De ce vă este frică cel mai mult? V-am spus, îmi este frică de boală. De boală? De boală, da, sigur. Da, da. Ciucă știe ce vrei. Pentru afecțiunile descoperite, vă rugăm adresați-vă medicului sau farmacistei. Că nu mă ascultă nimeni. Nu vă ascultă nimeni. Da. Ciucă știe ce vrei. Vă este frică că ați putea fi mințit? Ba da, ba da, ba da, ba da. Da, că la noi se procedează. Sunt minciuni peste tot. Minciuni, Da, minciuni. minciuni sunt, da. Ciucă știe ce vrei. Vă mai este frică de ceva? Da, și de sărăcie, sigur. De că da. sărăcie. Sigur că da. Da. Sărăcia cam predomină. Clasa de jos. Am bani de dat, am datorii la stat, am bani de dat, am datorii la stat, am bani de dat, am datorii la stat. Ciucă știe ce vrei. Domnul deputat Bogdan Liviciuc a inițiat propunerea legislativă pentru completarea articolului 80 aliniatul 1 din legea numărul 19 din 2000 privind sistemul public de pensii și alte drepturi de asigurări sociale și propunerea legislativă numărul 1011 din 2006 privind programul de solidaritate socială în favoarea pensionarilor cu veniturile reduse. S-a primit aviz favorabil de la Comisia Economică, Industrie și Servicii, Comisia pentru Buget, Finanțe, Activitate Bancară și Piață de Capital, Comisia pentru Drepturile Omului, Culte și Minorități, a fost adoptată de Senat la data de 26 martie 2007, a fost înscrisă pe ordinea de zi a Camerei Deputaților în 2009. Can't touch this.
Și mai există o frică, despre care lui Nea Ion Gălățeanu i-a fost frică să vorbească.